Vă mulțumesc pentru deschideri și aș vrea să mai fac și eu una în această seară. Transumanismul nu vine pe nori, nu cade din stratosferă. Transumanismul intră prin legi în societate. Și trebuie să avem discernământ și cu privire la legi, la legislații și așa mai departe. Oriunde în lume apare o revoluție transumanistă, acolo a fost un puternic lobby pentru a introduce căsătoriile pentru toate felurile, pentru toate națiile și așa mai departe. Se vorbește despre acces la nelimitat pentru ființa umană transumanistă. Să aibă totul, vedeți și din zona tehnologiei, 5G, 10G și așa mai departe, ca și cum ar avea la dispoziție o veșnicie cu calculatorul în față sau cu telefonul și Doamne ferește să termine internetul când are el de trimis o postare sau ceva de genul ăsta. Deci nu e despre aceasta vorba. Aș vrea să mă refer la ce putem face noi în plan concret în societate cu privire la acest portal, în ghilimele, legislativ. Prin legi, spune Bertrand Vergely, ca să fie legitimate, intră aceste inovații transumaniste în societate. Am să vă dau un exemplu. Când eram student la teologie la Iași, un coleg, în timp ce învăța la Noul Testament și citea Apocalipsa, a ajuns la capitolul 18, 13, paragraful 18. Acolo spune textul Apocalipsei așa, aici este înțelepciunea, cine are, apropo de discernământ, pricepere, zice, să înțeleagă că acest număr, zice, este număr de fiară. Și când citea el, spune acest coleg, ne-a unit pe toți, ce o voce tainică din el îi spune nu de fiară sau nu al omului, nu de om, zice, nu de om, cum era textul, ci al omului. Și colegul, fiindcă era târziu, noaptea s-a culcat, la doua zi s-a dus la examen și peste câteva zile și-a amintit că a auzit o voce care a spus, e o greșeală în textul biblic. Și s-a dus la textul biblic, a deschis cartea și așa scria, căci este număr de om în limba română. Și a zis el, înseamnă că a fost un șer. Dacă aici scrie de om și mie vocea mi-a zis al omului, înseamnă că vocea a greșit și textul e corect. Dar peste câteva zile, pentru că ceva din inima lui nu-i dă de pace, s-a dus și a luat un text mai vechi al Sfintei Scripturi, de la 1914. Și acolo scria la fel, căci este număr de om. A zis, e clar, m-a înșelat. S-a dus mai departe, pe la 1700 și ceva, la o altă Biblie, a lui Bob, și a văzut că scrie de om. Și s-a liniștit. S-a rămânit. Dar totuși ceva din inima lui spunea, nu e. Ceva nu e regulă. Du-te la prima traducere a Sfintei Scripturi. S-a dus la prima traducere. Care este, știți, Biblia veche, făcută după limba greacă. Și acolo, surpriză mare, nu scrie acolo că ce este numărul, este număr de om, ci spune așa, gar, aritmos, antropu, estin. Este al omului. Este al omului. Surpriză mare. Deci, gândul sau glasul care i-a spus lui că e o greșeală în traducere, avea dreptate. Ce să facă acest student? A venit la facultate și a zis, oameni buni, vă spun ceva, zice, este o greșeală în Sfânta Scriptură. Cum? Unde au sărit noi acolo? Ce se întâmplă? Și l-a zis, uitați-vă aici, este o greșeală, așa, câtă greacă știam noi, așa. Pe mine m-a convins, a zis, măi, e dreptate, e un genitiv, clar, e o greșeală de traducere. Dar mai departe, ce s-a întâmplat? Cineva i-a zis, s-ar putea să fie un șelar. Mergi la un episcop. Să vezi ce zice el. Caz concret, îl povestesc că l-am văzut acolo la Iași. Merge studentul la episcop și episcopul îi zice, eu nu mă pricep la limbi străine, limbi clasice, mergi la cineva care știe limbi clasice. Merge studentul la acela, îi pune față în față textul, îi arată versiunea grecească și profesorul zice,
E adevărat. Așa este, textul este tradus greșit. Cum a fost cu putință, ca peste 400 de ani, aproape, sau cât în secole sunt de atunci, acest text care vorbește despre Antichrist, despre sfârșit, despre numărul fiarei, să fie tradus greșit? Câte interpretări greșite s-au făcut pe tema acestui număr, 666, care a fost atribuit lui Nero, altor împărați și așa mai departe, când de fapt nu este vorba de Nero sau de altcineva, ci acolo textul spune foarte clar, în Septuaginta, că este număr al omului, în sensul că cel rău vrea să-l tragă pe om în numărul lui, adică în mulțimea, în masa celor care să aibă parte de focul cel veșnic. Aceasta este, spune colegul meu, tâlcuirea ascunsă din Apocalipsă și această tâlcuire, într-adevăr, ne-a lăsat perplex și atunci. A fost un moment la facultate, nu pot să-l uit, pentru că e ceva deosebit. Un student care nu avea cunoștințe mari de greacă și de latină, să descopere așa ceva și nu de la el, ci din acea voce care i-a spus lui ceva. Pe vremea aceea, eu lucram în Parlament și consiliam parlamentari. E, de aici începe partea frumoasă. Cum să consiliezi parlamentarii să facă legi cu discernământ? Și am avut doi parlamentari cu care am lucrat. Nu vă puteți imagina ce fel erau tratați parlamentarii mei când se duceau numai cu chestiuni creștine la serviciu. Deci toate legile creștine, nu exagerez, în perioada 2006-2011, veneau de la ei doi. Nu se știe, sunt lucruri în premieră. Primele chestiuni legate de actele cu cifra mai departe, de unde credeți că au venit? Surpriză. Și toate celelalte, toate celelalte legate de eu știu căsătoriile acestea de astăzi, legate de mamele purtătoare de copii, mamele surogat, toate lucrurile anticreștine aveau nevoie să fie clarificate foarte bine în lege. E bine, când mergeau parlamentarii aceștia cu proiectele și cu propunerile de legi, acolo în Parlament, erau niște ciudați. De exemplu, un parlamentar a vorbit prima dată despre homeschooling. Cum adică să facă copilul școală acasă cu părintele său? Păi nu este el elevul absolut al profesorului absolut? Nu-l are în stăpânire învățătorul, educatoarea? Nu-l duce profesorul universitar până pe culmele înțelepciunii? Adică, de ce să nu stea copilul în școală de la 5 ani și până pe la 27, cum am stat eu? Că se întreba tatăl meu dacă două variante erau. Erau atunci așa. Eu am stat 16 ani în facultate. Știți de ce? Pentru că am citit că Aristotel a stat 18 ani la școala lui Platon. Și am zis, dacă vreau să fac ceva serios în filozofie, trebuie să stau mult. Mult. Între timp, s-a desfințat legea cu luat una armată. Și atunci când am văzut că nu mai e armată obligatorie, mi-am terminat și eu studiile. Și am zis, de astăzi m-am deliberat, m-am lăsat la vatră. Așa a fost, lucrurile s-au combinat și au fost înspre binele și fericirea mea. Deci, ca să închid paranteza și să nu credeți că glumesc, chestiunea discernământului în materie de legislație este foarte, foarte, foarte complicată. Și dacă vreți, în plan concret, să faceți ceva, nu vă duceți la parlamentari. Că nu ei fac legile, ci la cei care îi ajută pe ei. Oamenii din rândul 2 sunt cei mai importanți oamenii parlamentari. Cei care sunt la birouri, cei care sunt în teritoriu, aceia sunt oamenii care preiau din teritoriu și aceia sunt cei care sunt, dacă veți, interfața. Concret, acolo trebuie gândit și făcut ceva. Și așa, din experiența personală, vă spun. A doua cale prin care transumanismul intră în societate este marketingul și brandingul. Astăzi suntem, cum spunea cineva, spălați pe creier de branduri. Și, în general, de brandurile. Martin Lindstrom spunea despre brandwashed. Suntem spălați de brandurile tehnologice. Iată, v-am spus că ochiul bionic te poate ajuta să vezi dincolo de peretele acela. Dar e mai mult decât atât. S-ar putea ca mâine, poimâine, să fie și un creier de robot într-un corp de om. Și Bertrand Vercelli spune foarte clar
Deci transumanismul nu este atât de mult despre faptul că omul va deveni robot, ci despre faptul că roboții se vor umaniza. Și el este șocat de faptul că într-o țară arabă, un robot pe numele Sophie a primit buletin de țara respectivă, de Arabia Saudită. Și el spune, acolo în țara aceea, ca să primești buletin și naționalitate, este imposibil pentru un străin. Dar iată că un robot, care este și femeie, un paradox în lumea arabă, în ghilimele, fir, femeie, nu fi, Dumnezeu știe, poate e transgender, acest robot a primit automat cetățenie. Deci, vedeți, și prin branding, și prin comerț, prin toate cele, suntem livrați, ca să folosim un termen așa, transumanismul. Și, în fine, mai este un mijloc prin care suntem făcuți ucenici ai transumanismului, este legat de controlul, supravegherea totală a populației. Bertrand Bergerie spune așa, în momentul în care asiguri, în ghilimele, securitatea mondială, atunci ai devenit stăpânul planetei. În momentul în care lași impresia că ții în mână problemele, în momentul acela oamenii sunt supuși, sunt tăcuți, sunt ucenicii tăi până la sfârșit. Această supraveghere totală este ceea ce ni se întâmplă, ați văzut foarte bine, de ani de zile. Și când spuneam acolo, într-o inițiativă parlamentară, că e deja prea mult, în 2006, unii râdeau. Și când le spuneam că vor veni și buletinele și pașapoartele cu chip, unii se amuzau. Și când spuneau că vor veni vremurile în care unii vor fi implantați cu chip, iar spuneau că am niște probleme. Și acum sunt mii și mii și mii de oameni implantați în lume, zeci de mii și sute de mii de soldați care poartă microchipuri. Deci nu mai este nimic la trecut. Această, în ghilimele, prorocie s-a împlinit de mine. Transumanismul este, vedeți, în fața noastră. Chestiunea este, în cele din urmă, spune Bertrand Bergerie, ce faci cu omul acesta care pare deja captiv în ideologiei transumanismului, cum îl stai? Și el spune că singura scăpare a acestui om Dumnezeu este întâlnirea lui în lăuntrul său cu Dumnezeu. Ci în momentul în care îl duci acolo, în lăuntrul lui, și îl pui față în față cu Dumnezeu, l-ai scăpat. Pentru că l-ai scos din marea iluzie a transumanismului. Marea iluzie care, practic, impregnează lumea contemporană. Aceasta este, dacă vreți, o continuare a cele deschise mai devreme. Și m-aș bucura dacă ați socotit transumanismul ca pe un fel de, hai să zicem așa, poluare. Poluare pe care nu mai putem lăsa așa fără consecințe. Adică, din momentul în care vorbim despre aceasta, în acest moment trebuie să conștientizăm că el deja lucrează negativ împotriva noastră și a copiilor noștri. Eu, de un an jumătate de când am plecat din București, sunt tată. Am un copil de un an jumătate. Și din acel moment mi s-a schimbat complet perspectiva mea în societate. Dacă până atunci spuneam am niște datorii și am niște convingeri sau niște rețineri, din acel moment din care am devenit tată, nu mai am nicio reținere. Nu mai am nicio restricție în a spune ce e bine și ce e rău. Nu mai fac rabat de la nimic. Pentru că dacă nu ne implicăm în societate și dacă nu spunem răului rău și binelui bine, atunci noi vom fi toți elevi, clienți și așa mai departe ai transumanismului. Mulțumesc pentru atenție.